Salutare bun prieteni și bine revenim la un nou vlog. Azi facem un vlog să vă arăt garajul meu pentru biciclete, încă nu e gata. M-am aici de pus cândură și aici m-am un pic, aici un pic. Cam așa arată. Este un video scurt, nu prea lung. Aici este bicicleta mea. Aici al frate mai mic. Aici undițele. Uitați-vă, aici am făcut o găleatușă dintr-o sticlă. Ce este unița mea, vin de acolo, așa. Cauciucul fratele meu. Aici e conservă pentru rămii de pus rămile. Acolo e pluta. Uitați. Ce este remorca mea. Am o remorcă, dar nu știu pe unde. Făcută de mine, dar revin, că nu o găsesc. Pa. Deci da, am revenit, aceasta este. E făcută cu rost de la un căricior. În fața acolo cu un băț, rezistentă. Arată așa. Și atât, pa. Revin cu un nou episod, pa.